Cred că ar trebui să te întrebi cât timp mai amâni viața pe care ți-o dorești. Și eu am început de la zero, dar am învățat pas cu pas și astăzi dau informația mai departe. Ceea ce am învățat nu iese despre noroc și nici despre rezultate peste noapte. Este despre decizia de a începe, de a învăța și de a nu renunța. Dacă simți că meriți mai mult de la viață, poate aceasta este semnul tău. Primul pas îl faci tu. Dacă îți dorești o activitate online flexibilă, mai mult timp pentru tine, pentru familia ta și curajul de a începe ceva al tău pe termen lung, poate acum este momentul să iei decizia potrivită pentru tine, afiliindu-te într-o companie unde se lucrează online, fără să vinzi produse sau să faci targete, fără comenzi de marfă, doar să faci recomandare și să dai informația mai departe și altor persoane. Să comunici cu oamenii, iar cei care sunt interesați să-și construiască un venit suplimentar pentru viitor și se vor înscrie prin linkul tău, compania va plăti comisioane în bani. Scrie în comentarii vreau detalii și vei primi detalii în privat.